Sunt un bărbat frumos, curajos, hotărât și iubitor, cu un pas ce nu șovăie, un spirit învingător, bazat pe forță și integritate, clădesc zi de zi esența curată a tot ce pot fi. Am grijă de mine în primul rând, cu iubire și zel, să pot fi o stâncă, un far, un model, și rămân prezent nevoilor celor din jurul meu, echilibrat și statornic, oricât ar fi de greu. Prețuiesc viața, acceptându-i provocările mereu, cu înțelepciune și încredere calmă în euul meu. Îmi merg pe cale cu ușurință, onorându-mă mereu, având încredere deplină în viață, sub Dumnezeu. Să fiu deschis, vulnerabil și profund iubit, într-un univers în care mă simt împlinit. Mă iubesc și respect cine sunt în fiecare zi, în lumina ce crește și în noaptea ce va veni. Îmi exprim emoțiile cu curaj și fără teamă, sufletul liber la viață mă cheamă, și împărtășesc creativitate cu pasiune și har. Fiecare clipă e un sfânt și prețios dar. Prețuiesc viața, acceptându-i provocările mereu, cu înțelepciune și încredere calmă în euul meu. Îmi merg pe cale cu ușurință, onorându-mă mereu, având încredere deplină în viață, sub Dumnezeu.